Dacă în aceste momente ne vedem unii pe alții, înseamnă că suntem în regulă. Am filmat cu câteva zile înainte această ediție a Cafelei de după, că date fiind vremurile, nu se știe de azi pe mâine ce se întâmplă. Bună dimineața și bine v-am găsit să discutăm un pic despre ce e în jurul nostru, despre ce e în lume la această cafeluță. M-am îmbrăcat și eu în roz. Vremurile sunt sumbre, dar noi încercăm să dăm un pic de tentă colorată la ceea ce ni se întâmplă în jurul nostru. Martie, 4 martie, prima întâlnire din martie. Martie vine de la ce? De la Marte, zeul roman al războiului. Pe vremuri, oamenii liniștiți, oamenii de la sate, în martie ce făceau? Pregăteau terenul de arat, curățau grădinile, pregăteau stupii pentru vară. Acum nu știm pe unde să luăm roiul. Nimic nu-i mai sigur în Europa asta. Oamenii mari, șefi de stat, politicienii extraordinari pe care i-am ales, dau din colț în colț când e vorba de securitatea dumneavoastră, de securitatea mea și a familiei, și copiii se joacă prin casă de a Ucraina. Noi învățam în perioada asta versuri dedicate mamei. E ziua ta, mămico, tararararara, nu? Versuri. Adorno a spus că după al doilea război mondial nu mai are rost să scrii poezie. Poezia se scrie în zilele noastre. Poezia înseamnă solidaritate umană, poezia înseamnă ajutorare, poezia înseamnă înfrățire, poezia înseamnă empatie. Uitați-vă la noi, că noi nu spunem prostii. Încercăm să reflectăm și noi vremurile astea printr-o lupă ușor anecdotică. Gina Pistol, și asta are legătură cu războiul, scuzați, Gina Pistol a spus că, știți, că a născut pe fetița lui Smiley, sau, mă rog, concepută împreună cu Smiley. Gina Pistol a spus că nu s-a regăsit pe sine câteva luni după naștere. Noi cât timp n-o să ne regăsim oare pe noi înșine după vremurile astea? O nouă naștere, să sperăm, pentru copiii noștri, pentru nepoții noștri, să fie ceea ce se întâmplă. Deși avioanele trec, mai bubuie câte ceva mai departe sau mai aproape de noi, speranța, culoarea asta un pic mai optimistă, să ne rămână în suflete și să ne rămână în inimi. Să zic ceva de râs? Azi e ziua mondială a obezității. Și de ce n-apare un cadru? De aia! Și eu mi-am luat roz, dar rozul îngrașă. Roz, ce mai ai? Nu cred că trebuie o zi specială a obezității. Eu cu Vlad o sărbătorim în fiecare zi. Am râs un pic. Acum am zis și în sceneta aia pe care ați distribuit-o și ați comentat mult și foarte frumos și ați ajutat pe tema ei, mulțumim din suflete. buymeacoffee.com/nicubendea, puteți uita până săptămâna viitoare sau mai vedem noi până când. Dacă aveți resurse materiale, vă rog, donați-le către ONG-urile care se ocupă de refugiați și de cazuri sociale și de necaz. Cazuri și necazuri, vedeți unde am ajuns, în cazuri și necazuri. Acolo să acționați cu banii care vă prisosesc sau nu, că din jertfă și din milostenie să fac faptele cele bune. Weekend cât mai plăcut, sănătate și ne vedem atât pe Facebook cât și pe YouTube.